Bună ziua frumoși mei săgetători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face etalarea pentru luna august 2024 pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în săgetător. Începem, bineînțeles, cu 3 mesaje oracol. Să vedem ce mesaje importante trebuie să ascultați de la mine, da? Etalarea este una generală, nu uitați, luați de aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră, selectați mesajele pentru că poate rezona pentru unii dintre voi pe arii total diferite, da? Hai să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru săgetători pentru luna august 2024. Primul mesaj. Iubire de sine. E momentul să te centrezi pe tine, da? Eu simt aici că e ca și cum nimeni altcineva și nimic altceva din viața ta în afară de tine în luna august. Cel puțin în luna august. Fii mai egoist. Acum tu poți să-mi spui mie, egoist, nu, că eu nu pot să fiu egoist, că nu e ce? Că nu e acceptat social? Nu, dragii mei, egoismul este foarte sănătos, pentru că dacă n-am fi egoiști, nu ne-am gândit la noi și până la urmă noi suntem cea mai importantă persoană din viața noastră. Pentru mine e foarte clar, eu sunt o egoistă, numiți-mă cum vreți voi, da? Numiți-mă persoană rea, dacă vreți. Dualitate și umbră, al doilea mesaj. Și a primi aici. Avem următorul mesaj, a primi. La capătul cărților avem limite. Ok, ce înțeleg eu aici este că se spune așa, luna august e pentru tine, fă tot ce stă în putință ca tu să fii ok din punct de vedere emoțional, pentru că aici avem o inimă pe care persoana asta, uite cum o îmbrățișează, da? Partea emoțională este foarte importantă pentru tine, prestează multă atenție. Nu știu dacă e corect în românește prestează, dar mă rog, tu puneți atenția acolo, pe sentimentele tale, pe ceea ce simți tu. Și fii egoist, cum am zis. Dualitatea și umbra este acceptarea ambelor părți din noi. Noi avem, fiecare dintre noi avem și o parte luminoasă și o parte întunecată. E parte din noi, nu putem să fim doar luminoși, nu putem să fim doar obscuri, da? Deci aici vorba despre acceptă faptul că și tu și orice persoană are aceste două părți, conține aceste două părți în ea, da? Și aici avem a primi, dar voi este vorba despre a ști să primiți. Dacă v-ați zbătut mult timp, simt aici un mesaj interesant pentru unii dintre voi, dacă v-ați zbătut mult timp între lumină și întuneric în viața voastră sentimentală, pentru că aici de-aia vorbim de inimă, ce s-a întâmplat este că tu n-ai știut să ceri, rectific. N-ai știut să interpretezi ce primești. Atenție, și poate de aia n-ai vrut să fii egoist, poate de aia ai simțit că e ca și cum ești respins, da? Multe limite aici, pentru că nu ai știut să interpretezi ce primești. Că primeai în aceeași măsură, voi știți. Că nu primeai, întreabă-te de ce. Pentru că nu te iubeai pe tine sau pentru că nu știai să pui piciorul în prag și să faci, hai zicem așa, în loc să fii în dualitate, să zici, aoleu, cum să fii egoist, că egoist înseamnă rău, înseamnă obscur, și probabil că ai făcut multe eforturi să fii tot timpul educat, să fii tot timpul, nu știu, așa, într-un fel
în detrimentul tău, în detrimentul iubirii de sine, pentru că n-ai știut. Nu știu de ce mi se transmit mesajele astea, nu știu pentru cine sunt. Nu e că n-ai știut să primești. Poate unii dintre voi n-ați știut să primiți, n-ați știut să interpretați ce primiți, pentru că aici probabil că nu exista echilibru, da? Nu exista reciprocitate. Tu întotdeauna când era vorba de reciprocitate erai limitat. Tu poate încercai să dai și încercai să interpretezi că ceea ce primești este ce meriți. Și nu e despre asta. Deci tu ai o problemă de autostimă, ai o problemă de egoism, nu ești egoist, nu știi să fii egoist. Și acum ți spune fii egoist, gândește-te la tine. Nu mai sta să faci tu pe amabilul dacă nu primești. În consecință, dacă tu dai și nu primești același lucru, de ce să încerci să pui fața luminoasă când tu de fapt ești deranjat? Gândește-te un pic. Mesajele astea nu mi-au venit așa pentru că aici e un scop. Cineva are nevoie să audă acest aspect. Hai să vedem. Ce vrea să ne spună tarotul pentru voi, dragii mei săgetători? Facem crucea celtică, vom pune cărțile pe față. Să vedem de la început ce au să ne transmită. Hai să vedem. Soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător, luna august 2024. Prima carte. Regina de spade, vezi? Deci aici nu vorbim de egoism, aici vorbim de pragmatism. Situația este una în care tu trebuie să ai energie de tratare la rece, tratament la rece. Trebuie să fii foarte detașat de situație. Pentru că e nevoie să-ți folosești foarte mult partea cognitivă, logică. Da. Dacă vrei să numești egoism, înainte. Deci eu iubesc egoismul, dragii mei. În mintea ta 10 de cupe. În mintea ta zace armonia, fericirea pentru toată lumea. Deci e ca și cum să fie bine tot timpul. Vom vedea ce vrea să ne spună. În subconștient, pași de cupe. Te văd iluzionat. În subconștient ai o speranță, ai un vis, ești ca un adolescent care niciodată nu-i moare visul, nu-i moare speranța. Interesant ce simt aici la voi. În trecut, roata norocului e o situație care s-a repetat. Parcă te-ai învârtit într-un cerc, într-o roată de hamster în ultimile luni. De ce nu un an de zile? Aici avem un ciclu de un an întreg. Poate unii dintre voi v-ați învârtit un an de zile într-o situație anume în care tot timpul se repeta aceeași istorie, aceeași poveste. În viitor, justiția, momente de decizie, probabil, momente de adevăr, momente de pact, poate fi un contract sau o desfacere a unui contract, poate fi o separare, un divorț pentru unii dintre voi, vom vedea. Și concluzia, pași de bâte, libertate, curiozitate, dorință de experimentare, vitalitate. Eliberare simt aici cu pajul ăsta de bâte pentru unii dintre voi. Unii dintre voi poate vorbim aici despre un divorț. Da, e posibil. Ia uite, nebunul. Deci aici intrăm într-o energie în care săgetătorul are o energie de wow. Da. Deci aici povestea vine și ne spune așa. Că ai încercat să vii cu soluții la problemele pe care le ai, da? Ai încercat să pui punctul pe i. Asul de spade este o conversație sinceră, așa. Poate fi o discuție dureroasă,
pentru că adevărul doare întotdeauna, da? Ai avut așteptări ca după această discuție lucrurile să se rezolve, ai așteptat niște rezultate, dar probabil că rezultatele care tu le așteptai erau cumva era cumva o dominare, adică era ca și cum tu vroiai să fie într-un fel anume rezultatele alea. Și probabil că n-au fost, pentru că aici tu ai intrat în energia nebunului în care zici, ok, eu am încercat de toate, nu mai are rost, pentru că indiferent cât de mult aș încerca să controlez, cât de mult aș încerca să rezolv eu, că eu pot, da? Și cât de mult aș încerca eu să investesc, nu mai văd o soluție. Și aici a intrat în energia nebunului, energie de eliberare. Unii dintre voi sunteți aici pe a da drumul, a începe un alt capitol în viața voastră, pentru că s-a tot încercat ceva. Da? De aia vorbim despre primul mesaj, este iubire de sine. Centrează-te pe tine. Nu mai intra în altă poveste. Prima carte este Regina de Spade, care ne spune că tu trebuie să fii centrat, pentru că ai de rezolvat la rece o situație. Hai să vedem ce-i cu ea. Cu ce vine, uite, alegere. Deci aici e vorba de, trebuie să ai mintea clară ca să poți să alegi în favoarea ta, îmi vine să spun. Sau cel puțin să alegi să fie bine pentru tine, da? Îndrăgostiți, vin cu mesajul ăsta. Alegerea pe care tu trebuie să o faci trebuie să fie pentru binele tău. Atât. Luna august este o lună de alegere și o lună de răscruce pentru unii dintre voi. În cazul în care vorbim despre probleme de genul ăsta, că ați avut probleme în relație, nu știu dacă vorbim despre un divorț, da? Sau vorbim aici despre orice altă situație care s-a tot repetat, că a fost o chestie ciclică la voi. Deci aici e vorba despre luna august, e momentul intelectului. Mă pun cu mintea rece și mă gândesc că eu nu mai pot sta așa, trebuie să fac o alegere și aici e vorba despre un nou început. Trebuie să încep să-mi văd, cel puțin să încep să fiu o persoană vitală, pentru că nu mai sunt o persoană vitală. Am ajuns să fiu un cup de gheață aici, da? În care nu mă mai mișcă nimic, nu mai am sentimente, nu mai am chef să trăiesc, nu mai am foc în mine viață, da? Deci tu ești o zodie de foc, tu ai nevoie aici de foc în tine, n-ai cum să fii un cup de gheață aici. Gheața e pentru altcineva, nu e pentru săgetător. Și aici e vorba despre, dragii mei săgetători, sunteți puși la încercare să evaluați într-un mod foarte critic și sănătos pentru voi că trebuie să luați o decizie. Atenție că unii dintre voi așa de sănătos o să gândiți încât o să alegeți să vă împăcați sau să mai dați o șansă relației. Poate să fie și asta. Acum, dacă pentru tine decizia asta este una sănătoasă, e ok că e pentru tine. Eu nu pot să zic nimic în contra. Deci aici fiecare alege ce crede că e mai bun pentru el. Unii dintre voi veți lua decizia să o luați de la capăt cu persoana respectivă. Poate fi un nou capitol. Vom vedea cum decurge această etalare, da? Să rămânem cu aceste două interpretări. Hai să vedem 10 de cupe din capul tău. Eremitul. Doi de bâte și 6 de bâte. Eu cred că tu în mintea ta ai o strategie și ai niște planuri în legătură cu relația asta, da? Indiferent că vorbim de prima variantă sau de a doua variantă. Aici vorbim despre un săgetător care planurile pe care le are săgetătorul sunt unele care să ducă la închegarea relației, la maturizarea relației și nu se lasă până nu ajunge acolo, da?
Unii dintre voi, în mintea voastră asta aveți. Nu mă las până n-ajung acolo unde vreau eu cu relația asta. Și voi face tot ce îmi stă în putere să duc acolo, la rezultatul ăla, da? Relația. Tu vrei să fii fericit în relația asta. E singurul gând pe care tu l-ai. Și pentru prima și pentru a doua variantă. Că este o decizie bună să rămâi în continuare în relație, tu știi. Dacă tu gândești la rece și tu începi să te ocupi de tine, da? De propria persoană, de egoismul ăla despre care vorbeam și să nu mai stai așa să pui față bună când de fapt nu ești bine tu pe dinăuntru, nu ești mulțumit cu ceea ce primești de la celălalt, dar să arăți ca și cum ar fi ok, da, e ok și așa, cu țărăita. Nu, aici e vorba despre, dacă pentru tine e ok așa, e ok așa, nu are nimeni ce să zică, da? Scopul tău, în mintea ta conștientă, este ăsta, să ducă relația la succes, să o reîncheg, îmi vine să zic. Da, în subconștientul tău aici, vezi tu, cum am zis mai devreme, speranța asta în care o are pajul ăsta de cupe, visător, așa, iluzoriu, se gândește, wow, și-aș putea să fac aia și o să fie așa, și o să fie așa. Ăsta e ca un îndrăgostit etern, îndrăgostit de iubire, da? Sunt îndrăgostit de dragoste. Da. Hai să vedem ce e cu el. Acum nu știu dacă tu ești genul de persoană așa cu capul în nori, mă refer din punct de vedere emoțional, când te îndrăgostești de cineva, începi să-ți faci vise, telenovele, pentru că aici pe subconștient, poate tu ești așa ca persoană, idealizezi, atenție, poate idealizezi povestea în sine și povestea tu trebuie să o tratezi la rece. Atenție! Faptul că nu te lași până n-ajungi undeva cu persoana asta, tu știi, aici avem un înțelept, avem figura înțeleptului. Dacă tu crezi că este înțeleaptă alegerea asta, ți-am zis, nimeni nu are nimic împotrivă, tu știi. Dar eu văd aici multă idealizare în pajul de cupe. Uite, avem și împăratul. Și 9 de cupe. Da, tu aici ai un vis, e clar. La tine în subconștient s-a impregnat, s-a implementat un vis. Deci tu ai o mare dorință aici. Tu vrei ceva solid, structură, tu vrei persoana asta. Indiferent că sunteți sau nu împreună, deci aici nu vorbim doar despre cei care aveți o relație, vorbim și despre cei singuri, da? Indiferent că aveți o relație sau nu, persoana asta care pe tine te-a făcut aici, stai cu capul nor să visezi porcușori, a dezlănțuit în tine o mare dorință de nu mă las până când nu ajung la ceva serios. Dacă ești într-o relație și aici vorbim de faptul că relația voastră a ajuns într-un moment de criză, o răscruce, tu ești un cub de gheață și nu mai știi ce și cum, dar alegi în continuare relația pentru că tu îți dorești ca toată lumea să fie fericită și să fie familia închegată, da? Și nu te lași până ajungi acolo, în mintea ta subconștientă, dorința este într-adevăr să se ajungă din nou acolo, dar aici pentru voi ni se spune, pentru toți, da? Ni se spune, ai nevoie de disciplină mentală, pentru că tu ești doar visător cu speranță și nu ești cu adevărat disciplinat. De-aia Regina de Spade și prima carte. Unde e iubirea de sine? Pentru că ăsta nu se iubește pe el, ăsta e cu capul în nori, așa stă și zice, las că o să fie bine, las că o să fac, visez, wow, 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 porcușorul, da? Și aici e vorba de, ok, iubirea de sine unde e? Unde ești tu aici în povestea asta? Unde e mândria ta, împăratul, da? Unde e atitudinea ta în care se zice, stai puțin, că și eu am nevoie să primesc în
consecință, da? Dacă eu îți dau, dă și tu. Pentru că ăsta se mulțumește cu ce pică. Dacă nu pică, curge, cum se zice. Nu asta e atitudinea. Aici e vorba de disciplinează-ți un pic ieșirile astea așa din poveste, să mai visezi porcușori și pune mâna și centrează-te pe tine. Tu educă-te. Aici educație personală pentru tine. Iubește-te. Da? Iubire de sine aici. Ok, hai să vedem roata norocului în trecut. Hai să vedem ce s-a repetat în viața ta. Ia uite ce s-a repetat. Avem așa, 10 de spade, temperanța, una caldă, una rece. Când ai crezut că s-a terminat și s-a așezat calmul, a venit din nou bușitura. 5 de monede, regina de cupe. Pentru unii dintre voi este o poveste de triunghi amoros, probabil, care s-a repetat în viața voastră în ultimul an, nu vine să spun. N-ați ieșit din cerc. Au existat probabil 3 persoane. Pentru că aici vorbim de o trădare, vorbim despre o persoană care s-a simțit singură, o persoană care a stat și a cerșit, o persoană care probabil a fost mințită, că nu există altcineva, o persoană care i-a fost frică, pentru că era dependentă emoțional de celălalt, i-a fost frică să ia o decizie, a încercat să păstreze aparențe, să-și păstreze calmul. A fost un an, mie vine să spun un an aici, pentru unii dintre voi. A fost un an de atât de multe suișuri și coborâșuri în ceea ce privește cea de-a treia persoană și trădarea și singurătatea, abandonul, frica de abandon. O moarte constantă a fost. Moarte și resuscitare. A fost așa, un an teribil, îmi vine să zic, pentru unii dintre voi. Între agonie și extaz. Dar nu aș spune extaz de fericire. Între agonie și încep să respir. Mai respir un pic și când respir un pic chiar cad în agonie. Da? Așa a fost anul. Uite așa. Din punct de vedere emoțional. Și nu pot să spun că nu a fost vorba despre un triunghi amoros, pentru că aici avem conotație de trădare. Trădare și părăsire. Abandon. Da. Acum, dacă tu vii din contextul ăsta în care trecutul tău a fost plin de singurătate, de durere, de iertare, poate aici, da? Deci tot felul de... Ai iertat și cele mai urâte lucruri care le-ai simțit, care ți-au fost făcute. Nu mă miră că regina de spade vine ca primă energie și spune: hei, stai așa, ia calculează, tu pune mâna și pune pe hârtie, pentru că asta pune pe hârtie, da? Ia uite-te tu așa, uite cum se uite ea în zare așa, cu mâna și zice: hai să vedem, hai să reevaluăm ce se întâmplă, ce s-a întâmplat, că trebuie să luăm o decizie aici, așa nu mai merge, dragii mei. Cam asta vrea să ne spună combinația asta. Pentru că de unde vii tu, se vede un constant haos. Du-te vină. Hai să vedem ce cu justiția, că deja aici se pune foarte interesantă povestioara. 2 de cupe. Și nebunul, da. Dragii mei, eu nu pot să dau aici un răspuns clar, pentru că pentru unii dintre voi justiția poate fi un pact care se face, se pun cărțile pe masă, nu se mai poate așa, dacă aici vorbim despre persoana care trebuie să ia decizia
decide să se iubească și să se revitalizeze, pentru că acum e un cup de gheață, după cum am zis mai devreme. Aici, pentru voi, din prima variantă, justiția ar putea să ne vorbească despre un divorț. Indiferent cât de, hai să zicem așa, multă afinitate avem între noi, eu aleg aici să mă despart, pentru că m-ai transformat într-un cup de gheață. Unii dintre voi veți înțelege că este un bagaj karmic aici. Tu și persoana asta ați avut o legătură karmică, un contract sufletesc, ce-o fi fost el, flăcări, gemene, nu are importanță. Se termină, da? Se pune finish-ul la contract. E ca și cum până aici am ajuns cu contractul ăsta sufletesc pe care l-am avut. Unii dintre voi veți alege să divorțați sau să vă separați de persoana respectivă, pentru că nu sunteți mulțumiți că ați fost transformați într-un cup de gheață. Da. Și alegeți, bineînțeles, să vă iubiți pe voi, să vă puneți pe picioare din nou. Pentru alții dintre voi, pentru cea a doua variantă, să zicem așa, de săgetători, e posibil să se ajungă la un pact, dar este un pact în care trebuie să existe reciprocitate. Dacă nu există a da și a primi în aceeași măsură, aici se face un contract cu semnătură, da? Dacă începem de la capăt, da? Pentru că se repetă nebunul. Dacă e să facem eforturi, trebuie să facem eforturi împreună. E ca și cum mergem la notar și semnăm pe semnătură, că dacă nu se face așa, după aia putem fiecare să meargă pe drumul lui. Va exista un pact, un nou contract între unii dintre voi. Va reîncepe relația pe o nouă, hai să spunem așa, o nouă cale. O luați de la zero, o ștergeți poate de genul cu buretele tot ce s-a întâmplat, dar cu condiția să fie reciprocitate. E un nou drum, probabil cu speranța, Doamne ajută, să fie mai echilibrat, mai pe sinceritate, să nu mai existe neimplicare, da? Deci sunt niște condiții care vin la pachet aici pentru unii dintre voi care mai dați o șansă acestei relații, da? Care alegeți să mai dați o șansă după ce ați evaluat, bineînțeles, că aici nu vorbim de o decizie superficială nici de cum, da? Hai să vedem, terminăm cu pajul de bâte. Pajul de bâte, după cum am spus, este libertate, vitalitate, 6 de cupe a sărit și 5 de cupe. Eu cred că în ambele cazuri, indiferent despre ce tip de relație vorbim aici, indiferent că veți continua să fiți împreună, da? Indiferent că veți decide să vă despărțiți, să vă separați, acest nou drum pe care îl ia fiecare dintre voi va fi unul în care veți simți că v-ați eliberat de multe lucruri. Dar va trebui să faceți o muncă personală, pentru că aici voi nu plecați la drum fără bagaj. Nu, nebunul n-are bagaj, dar voi nu plecați fără bagaj. Ne dăm voie să începem un nou drum, un nou capitol, da? Ne revitalizăm aici, începem să facem lucrurile diferit, suntem mai veseli, dar va apăsa tot timpul trecutul ăsta, da? Indiferent, pentru că trecutul e dureros. Indiferent ce s-a întâmplat în trecutul vostru, mai e nevoie de un proces de făcut. Poate, de ce nu, să mergeți împreună să faceți terapie ca să puteți să treceți peste. De ce nu? Pentru alții dintre voi, indiferent că a fost sau nu
o relație, o căsnicie, mă refer, trecutul nu se vindecă, sau mă rog, viitorul pe care îl avem, acest nou drum, acest nou capitol pe care îl începem, nu va fi unul luminos. Pentru că noi chiar dacă zicem că da, ok, ștergem cu buretele, ajungem la un pact aici, sufletul zice altceva, dragii mei, sufletul zice altceva. Sufletul e doborât, e îndurerat și trebuie vindecat. Atitudinea ta față de suferință trebuie să fie una, nu una superficială și nepăsătoare, să zici, ei, lasă că dacă, știi cum era melodia lui Talia, dacă nu se vede, nu există, sau ceva de genul, da? Deci aici e vorba de asta, nu te face că nu vezi, pentru că tu știi ce ai în sufletul tău. Și vei trăi așa cumva, te răși după tine și faci aici un spectacol de ca și cum, nu, suntem super bine acum, ce s-a întâmplat, ce a fost, nu mai contează, important e ce va fi. Uite-te mai în profunzime aici, pentru că există superficialitate și încearcă să nu fii superficial. Rezolvă problema din trecut, ca să poată să fie într-adevăr un ciclu fără bagaj, un ciclu nou, un capitol nou în viața voastră, fără să vă apese nimic, pentru că la un moment dat toată această superficialitate cu care tratezi acest trecut sau aceste dezamăgiri din trecut, este inevitabil să nu explodeze la un moment dat în timp, da? Deci aici vorbim de acum înainte, un an de zile, veți vedea, pentru că este normal, în momentul în care nu se vindecă ceva, revine din nou în viața noastră într-un fel sau altul. Sau la prima problemă pe care o avem în căsnicie, face boom din nou. Aici e vorba despre asta. Atenție, dragii mei, încercați să nu tratați cu superficialitate că ce a fost și lasă că trecem noi și peste asta. Da, acum voi cum credeți. Dar eu cam asta văd, da? Deci despre asta e vorba, dragii mei. În principiu, aș spune că luna august este pentru a te iubi pe tine, a fi egoist, a te concentra pe tine, a gândi la rece. Domne, de unde vin cu relația asta? De aici, ce am pățit? Aia, ce fac cu... Ce aleg eu de fapt să trăiesc în continuare? Mai dau o șansă sau nu? În ce condiții mai dau o șansă? Deci e o lună dinamică și aș spune că benefică, de ce nu? Da? Pentru voi. Nu mai am altceva. Pup, ne vedem data viitoare.